Iar la nivel de Vulcan, acum, fie că vrem, fie că nu vrem, ca să vorbesc un pic despre Vulcan, la Vulcan schimbarea va avea loc. Asta în primul rând, pentru că domnul primar Gheorghe Ilei nu mai candidează. Știe toată lumea. Acum ne vom face o schimbare la Vulcan, dar haideți să nu o facem doar de dragul de a face schimbare. Pentru că schimbăm un rău cu alt rău. Trebuie să ne gândim foarte bine ce punem în loc. Pentru că sunt foarte mulți candidați la Vulcan, sunt top candidați pentru funcția de primar. Sunt... Cred că este recordul, băi, Juliu. Nu știu dacă este recordul, cred că la Petroșan sunt 9, nu știu sigur, poate greșesc. Dar sunt oameni care n-au stat o zi în administrație, n-au lucrat o lună în primărie și vin acum și ne dau o nouă lecție. Eu, după 12 ani de administrație, 4 ani ca și consilier local și 8 ani ca viceprimar, cunosc toate problemele care sunt în oraș. Poate am făcut unele lucruri, poate unele nu le-am putut face în perioada asta, dar Vulcanul s-a dezvoltat într-un fel în care s-a dezvoltat. Acum a fost primarul Gheorghe Ilei, știe toată lumea că primarul este ordonator de credite, primarul e cel care semnează. Degeaba aveam noi niște divergențe. La umbra lui Gheorghe Ilei nici alba nu crește. Peste tot este așa, nu numai la Vulcan. Primarii, în general, ei au ultimul cuvânt, ei pun semnătura. Dar nu poți nici să vii acum în Vulcan, tu poate nici n-ai stat în Vulcan ani de zile și vii acum să spui că tu știi toate problemele vulcanenilor. Te duci pe stradă, vezi pe unde nu e asfalt, vezi ce blocuri sunt și zici, astea le fac eu în 4 ani. Te credeți că omul ăla nu le făcea dacă putea și ca să mai câștige încă un mandat? Sau probabil că adică probabil. Sigur, în ultimul mandat, primarul nostru a lăsat-o mai moale și nici nu a lăsat pe alții să facă. Aici a fost greșeala dumnealui. Dar vreau să vă spun că eu știu ceea ce trebuie făcut. Eu nu aștept să ajung la primărie ca atunci să mă gândesc oarecum o să fac. Știu exact ceea ce trebuie făcut pentru Vulcan, știu exact cum trebuie să facem și mai important, am și echipă cu care să fac treaba asta. Și rog pe toți vulcanenii să se uite la toți candidații de primar ce echipe au în jurul lor, pentru că e foarte important cu cine te însoțești în viață. În viață în general, cu atât mai mult că vrei să conduci o administrație, când tu n-ai trecut 2 zile prin primăria aia și vii acum cu 2-3 oameni, mă rog, fiecare cu pregătirea lui, dar pregătirea pe care noi o avem la Vulcan, la Partidul la Pro-România, eu zic că suntem pregătiți pe toate domeniile și noi, începând de a doua zi de când intrăm în primărie, vom pune în aplicare deja ceea ce știm că trebuie făcut.